Iubiți credincioși și telespectatori, Hristos a înviat! Bine v-am regăsit la o nouă întâlnire din cadrul emisiunii Cuvântul care zidește, transmisă din studioul televiziunii Europa Nova din Timișoara. În ceea ce privește evenimentele care au marcat și marchează viața bisericească recentă din Banat sau din întreaga Patriarhie Română, vă aducem la cunoștință următoarele. Societatea Femeilor Creștin-Ortodoxe din Timișoara este una dintre cele mai active organizații de voluntariat creștin din Banat, implicată constant în sprijinirea comunității locale. Înființată în anul 1991, societatea reunește femei implicate în viața bisericii și a cetății, care dezvoltă constant programe dedicate persoanelor vulnerabile. Activitatea sa se desfășoară pe mai multe direcții: socială, educațională și duhovnicească, în parteneriat cu instituții locale și ecleziale. Cu binecuvântarea Înalt Preasfințitului Părinte Ioan, Arhiepiscopul Timișoarei și Mitropolitul Banatului, sala de festivități a parohiei Timișoara Iosefin va găzdui mâine, 27 aprilie anul curent, de la orele 17:30, adunarea generală a Societății Femeilor Creștin-Ortodoxe din Timișoara. În ultimii ani, impactul proiectelor derulate a fost semnificativ. Programul Adoptă o familie a sprijinit peste 250 de beneficiari, iar proiectul Adoptă un zâmbet de copil asigură zilnic masa caldă pentru zeci de elevi ai Liceului Teologic Ortodox Sfântul Antimivirianul din Timișoara. De asemenea, societatea derulează constant activități în cadrul Centrului de Primire în regim de urgență, unde voluntarele oferă sprijin educațional și emoțional copiilor aflați în dificultate. Un alt proiect important este cel desfășurat în parteneriat cu penitenciarul din Timișoara, care contribuie la reintegrarea socială a persoanelor private de libertate prin programe educaționale și activități spirituale. În același timp, membrele societății rămân implicate în vizitarea bolnavilor, sprijinirea vârstnicilor și organizarea de acțiuni caritabile în comunitate. Societatea organizează, printre altele, și conferințe educaționale și duhovnicești, precum și programe de susținere pentru femei aflate în relații de codependență sau în criză de sarcină. Prin toate aceste inițiative, societatea promovează valorile credinței, ale solidarității umane și ale responsabilității față de semeni. Iubiți telespectatori, vă rog să mă îngăduiți ca în cele ce urmează să vi-l prezint pe invitatul emisiunii din seara aceasta,
îl avem în studio alături de noi pe unul dintre profesorii de la Facultatea de Litere, Istorie, Filozofie și Teologie, colectivul de teologie ortodoxă, părintele profesor Marius Ioana, un prieten al meu personal, al Catedrei de Teologie și al televiziunii Europa Nova și totodată un om care își dedică foarte mult timp studiului teologic, în special zona biblică unde sfinția sa are pregătirea de rigoare. Preacucernice părinte profesor, Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Și vă mulțumesc pentru faptul că pentru a nu știu câta oară vă aflați alături de noi aici în studioul televiziunii Europa Nova pentru a dirigui mintea și inima credincioșilor către împărăția luminii celei veșnice pe care o celebrăm și acum în timpul pascal. Mulțumesc pentru invitație. Iubiți telespectatori, cu rugămintea de a deschide și frățiile voastre Sfânta și Dumnezeiasca Scriptură la Evanghelia a doua a Noului Testament după Sfântul Evanghelist Marcu, capitolul 15, unde calendarul ortodox ne indică versetele 43 și 47 și de asemenea în continuare capitolul 16, primele 8 versete. Acesta este textul pe care părinții bisericii l-au rânduit să se citească în duminica a treia a mironosițelor pe care o sărbătorim astăzi în toată ortodoxia, text pe care împreună cu invitatul nostru, cu părintele profesor Marius Ioana, vom încerca să îl așezăm în conștiința dumneavoastră duhovnicească. Părinte profesor, primii martori ai învierii au fost femeile, nu bărbați. Cum s-a putut să se întâmple un asemenea fenomen? E foarte interesant această formulă, primii martori ai învierii au fost femeile. Pentru că dacă ținem seama de contextul cultural, istoric al antichității, femeia în primul rând nu putea fi martor. Deci dacă voiai să aduci un martor, în orice caz, dacă voiai să te creadă cineva, nu puteai să pui o femeie. Așa erau vremurile atunci. Deci a încerca să aduci martor, femei, pentru un asemenea eveniment era un eșec total. Tocmai de aceea noi credem că această întâmplare naturală, firească, vine încă o dată în plus să arate că într-adevăr fenomenul este real, că învierea este reală, pentru că fiecare mărturisește după experiența pe care o are. Deci iată că primii martori ai învierii au fost de această dată și primii apostoli ai învierii. De ce? Pentru că evangheliștii nu se feresc să scrie în acel context cultural despre aceste evenimente. Ei nu ascund, ei nu omit. Ei nu spun, hai să alegem câteva întâmplări minunate, să le amintim, pentru că dacă apostolii presupunem că ar fi dorit să aducă mărturii concrete, ar fi relatat despre arătările Domnului Iisus Hristos către apostoli. Numai acestea, restul erau omise. De exemplu, Sfântul Pavel, mai departe, vorbește numai despre relatări ale Domnului înviat către ucenici, către 500 de frați, neamintind femeile. Iată, Pavel, când scrie la 20-30 de ani de la aceste evenimente, îi amintește doar pe frați, pe ucenici, pe apostoli, nu și femeile. Ori iată că evangheliștii nu omit absolut nimic. Ba mai mult decât atât, și Marcu, dar mai ales Ioan, când scrie Sfânta Evanghelie spre sfârșitul secolului I, pune accentul pe această primă arătare a Domnului înviat către Maria Magdalena. Și ce dialog frumos avem acolo între Domnul Iisus Hristos, pentru că noi în cuvântările noastre de fiecare dată punem accentul doar pe întâlnirea cu femeile mironosițe, cu bucurați-vă și așa mai departe. Ori Sfântul Ioan Evanghelistul
reia ideea aceasta și întâmplarea adevărată pe care el o cunoștea deja ca martor, și anume că Mântuitorul Iisus Hristos s-a arătat prima dată Mariei Magdalena și o întreabă la mormânt: femeie, de ce plângi? Și ea povestește de ce plânge, era frământată probabil de faptul că nu a găsit trupul lui Iisus, și Domnul Iisus Hristos îi spune pe nume Marie, și abia în momentul acela ea își dă seama că de fapt este chiar Domnul Iisus Hristos, nu este grădinarul. Ori iată, această perspectivă ioaneică asupra învierii vine să contureze în plus, dacă se poate spune, exact ceea ce spun părinții noștri, că Maria Magdalena și celelalte femei care au fost martore la arătarea Domnului înviat devin primii apostoli, sau chiar spun părinții noștri apostoli ai apostolilor. Ceea ce din punct de vedere juridic ar fi fost un eșec total. Nu puteai să aduci femei să spună. Ori iată că evangeliștii și apostolii nu omit aceste probleme, nu le lasă deoparte și să pună accentul pe arătarea Domnului înviat asupra arătarea Domnului înviat către ucenici. Am găsit un comentariu la Sfântul Ioan Gură de Aur că Mântuitorul nu s-a arătat după înviere celor care credeau în El, să spun așa, celor care sau cărora niciodată n-au pus problema reticenței față de dumnezeirea Lui, ci s-a arătat celor care erau cumva așa pe muche de cuțit. Pentru că, vedeți, Sfinția voastră, în ultimul capitol al Evanghelia 3 după Sfântul Luca, li se arată la doi dintre ucenici, la Luca și Cleopa, în drum spre Emaus, și spune că ochii lor erau ținuți să nu-L cunoască. Din ce ați amintit, Sfinția voastră, arătarea Mântuitorului Mariei Magdalena, la fel, Maria nu l-a recunoscut, crezând că este grădinarul, l-a confundat cu grădinarul. Părintele, adică Sfântul Părinte Mărturisitor Dumitru Stăniloae ne și explică din ce cauză nu-i permite acesteia, care a cerut cumva cu insistență să se atingă de la, a vrut să-i cuprindă picioarele și să îi le sărute. Era o modalitate prin care se practica această formă de respect, în special față de Domnul înviat. Dar Mântuitorul îi spune: nu te atinge de mine, căci încă nu m-am suit la Tatăl meu. Din momentul acela de Hristos ne mai putem atinge doar euharistic prin Sfântul Duh. Duhul încă nu fusese dat și Hristos încă nu fusese prea slăvit, adică înălțat într-o slavă. Aceasta este poziția Sfântului Dumitru Stăniloae cu privire la reticența. Vedeți că și celor doi ucenici le-a căzut acel văl al necunoașterii Domnului când s-au împărtășit, atunci li s-au deschis ochii. Cu toate că Mântuitorul Iisus Hristos îl invită pe Toma: vino și pune mâna în rănile mele, adu mâna ta și pune-o în coasta mea. L-a bătut pe Sfântul Toma cu cuvintele sale, că Sfântul Toma spusese că nu voi crede până ce nu voi pune. L-a mângâiat și de fapt prin Toma ne-a mângâiat și pe noi. Sigur, da, așa. Acum, sigur că putem să analizăm din punct de vedere teologic în fel și chip. Ceea ce observăm este că fiecare evanghelist a avut propriul scop când a scris Evanghelia și mai ales când au relatat problema centrală, poate, a Evangheliei, biruința morții și învierea Mântuitorului Iisus Hristos. Așa este. În primele manuscrise, din păcate, primele documente pe care le avem noi din secolul 3-4, Evanghelia după Marcu se încheie cu capitolul 8. Adică, ce spune? Și ieșind au fugit de la mormânt, căci erau cuprinși de frică și de urmire și nimănui n-au spus nimic, căci se temeau. E foarte interesant că Marcu evanghelistul, da, capitolul 16, versetul 8. Așa. Da. Evanghelistul Marcu lasă taina să plutească asupra. De ce? Erau foarte mulți martori în vremea în care el a scris. Matei, la fel, vine și îl prezintă pe Mântuitorul Iisus Hristos înviat cu foarte multă autoritate. El gândește, Matei, din perspectiva autorității. El a și fost un intelectual, el a fost un funcționar public de rang înalt. Pe el îl interesează foarte mult autoritatea și atunci Iisus apare cu autoritate, Marcu cu taină. Luca este un foarte bun istoric. Luca vine cu această exegeză istorică
a Evangheliei, bineînțeles cu experiențele care deja erau consemnate și pe care el le aduce, că sunt părți proprii Sfântului Luca. Mai mult decât atât, exegeza modernă merge atât de departe, că astăzi discutam cu cineva cât de departe merge această exegeză modernă, încât să spună că cei doi ucenici de pe calea de la Emaus erau soție. Iată unde s-a ajuns cu exegeza. De asta trebuie să avem grijă la anumite limite atunci când vorbim despre această problematică. Dar Luca este istoric prin excelență. El este medic. El vine să demonstreze, dacă se poate spune, învierea Mântuitorului Iisus Hristos unor oameni care proveneau în biserică din cultură păgână. El are nevoie de această istoricitate. Pe când Ioan vine când deja biserica este foarte închegată, el vine și ne aduce o perspectivă spirituală, o perspectivă duhovnicească. Și cât de frumoasă este perspectiva ioaneică a învierii Mântuitorului când el începe, Ioan începe tot timpul, nu numai cu prologul, enarhie, la început a fost cuvântul. Ioan vine și ne spune care e prima minune pe care a făcut-o Iisus Hristos, la Cana Galilei. Pentru el e foarte important lucrul acesta. Și iată ne spun acum și care este prima arătare către Maria Magdalena. Și de la Maria Magdalena, arătarea către Maria Magdalena și iată până la arătarea către ucenici la Marea Tiberiadei. Nu? Pentru Petru merge la Toma, a doua arătare relatată de Sfântul Ioan Evanghelistul este către Toma, iar apoi merge la Marea Tiberiade, la cea de-a treia arătare, când îl cheamă pe Petru și are loc dialogul acela excepțional când îl întreabă Domnul Iisus Hristos: Petre, mă iubești tu pe mine? Iată, la Toma suflă Duh Sfânt, luați Duh Sfânt, că veți ierta păcatele, vor fi iertate, că veți ține ținute, vor fi. Nu i-a spus nimic lui Petru în momentul acela, când a trecut prin ușile. În schimb, la Marea Tiberiade, ia și îl întreabă: Petre, mă iubești tu pe mine? Deci fiecare evanghelist are o anumită perspectivă, dacă doriți, spirituală, duhovnicească, teologică, atunci când amintește fiecare moment al Domnului înviat. Am plasat pe ecranul televizorului, pe burtieră, un verset din Pildele lui Solomon, capitolul 12, da, versetul 4. Femeia virtuoasă este o cunună pentru bărbatul ei. M-am gândit să elogiez cumva nu doar femeile mironosițe, ci toate femeile încărcate de virtuți în familia lor, la locul de muncă, între vecini, între prieteni, între rubedenii. De ce spun lucrurile acestea? Pentru că Sfinția voastră, care aveți totuși o autoritate profesorală, având experiența studiului biblic, ați observat că în Evanghelie accentul cade mai mult pe partea bărbătească, pe apostol, pe ucenici. Este relația dintre Hristos și ucenici, acolo unde nu se consumă relația dintre Hristos și mulțimi, popor. Foarte puțin sunt evidențiate femeile mironosițe, însă ce este important? Sfântul Apostol Pavel comută întregul centru de greutate al Evangheliei pe răstignirea și învierea Domnului. Acești doi poli sunt practic cei care coagulează toată forța duhovnicească a sfintelor mărturii biblice. Și atunci, la răstignire și la înviere, iată că sunt prezente femeile. Culmea, singurul apostol prezent la pătimiri pe cruce, acolo a fost Sfântul Ioan. Și Petru în curte. Bine, Petru în curte, dar eu mă refer exact la locul supliciului, știți, pe dealul Golgotei. Deci toți nu s-au dus acolo de frica arestării. Au fugit, mă rog. Păi nu spunem și la Marcu sau la Ioan că ucenicii erau adunați acolo în foișorul cel de sus, ușile erau zăvorâte de frica iudeilor. Deci ei se temeau de autoritățile. Acum versetul acesta este atât de comentat și din păcate... Controversat, nu? Nu controversat, este greșit înțeles, a spune. Pentru că din acest verset s-au născut foarte multe reacții antisemite. Și nu este adevărat. Nu, departe gândul că nu este adevărat. Noi acolo, Doamne, nu este adevărat. Ei erau nu de frica propriu-zisă, că nimeni nu le-a făcut absolut nimic. Nimeni nu le-ar fi făcut nimic. Ci ei erau blocați în minte, mental.
ce facem de acum încolo? Nu, cu câteva săptămâni înainte, frații Iacov și fiul lui Zebedeu spuseseră: Doamne, așează-ne de dreapta și de stânga, și dintr-o dată evangheliștii vor să ne spună cât de reală a fost moartea. Moartea a fost reală, moartea lui Iisus. N-a fost părută. Sigur că la toate aceste evenimente, în general, în antichitate, peste tot în Orient, participau și autorități legale, nu numai spirituale. Și atunci când participa un demnitar, un rege, armata, slujitorii, curții, tot timpul intrau în forță în mulțime ca să prevină o anumită rebeliune și mai departe. Și sigur că toată atmosfera era încărcată de tensiune. Aici evanghelistul Marcu foarte frumos spune că despre Maria Magdalena în versetul 10: aceea mergând a vestit pe cei ce fuseseră cu el, adică cu Iisus, și care se tânguiau și plângeau. Nu există niciunde de frică. Plângeau și se tânguiau. Ioan amintește că atunci când se arată Mântuitorul, când se trezesc cu Mântuitorul, ușile fiind închiriate, mai departe, tot Marcu ne spune că se arată Domnul înviat acestora ce plângeau și se tânguiau și zice, îi mustră în versetul 14, la urmă, da. Pe când cei 11 se deau la masă, li s-a arătat și a mustrat pentru necredința și împetrirea inimilor că n-au crezut pe cei ce îl văzuseră înviat. Aici evenimentele au o anumită dinamică, ele se împletesc. Evanghelistul amintește ceva, celălalt evanghelist amintește ceva, Ioan amintește ceva. Sigur că apostolii ați spus de cruce și legăm crucea de înviere. Trebuie să avem chiar 3 evenimente pe care trebuie să le privim unitar în demersul lor, în dinamica lor duhovnicească. Crucea, învierea și rusalile, pogorârea Duhului Sfânt. Deci toate 3. De ce? Pentru că Mântuitorul suflă, zice, luați Duhul Sfânt, că Iisus Hristos deja pregătește biserica. Când le spune apostolilor, suflând peste ei, luați Duhul Sfânt. Iată că ei primesc Duhul Sfânt de pe pământ, de la Iisus Hristos. Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, spune la cina cea de taină, mă duc și voi trimite. Dacă nu mă duc eu, nu va veni Duhul Sfânt. Iisus Hristos pregătește acum, după înviere, deja instituirea bisericii. Ceea ce dă Iisus Hristos acum de pe pământ și spune, suflă asupra lor cu același verb cu care Dumnezeu a suflat peste Adam și s-a făcut făptură vie, acum suflă Iisus Hristos, luați Duhul Sfânt. Pentru ca apostolii să știe că originea Duhului Sfânt este de la Tatăl prin Fiul, da? Și acum vine Duhul Sfânt de pe pământ prin Iisus Hristos. La rusalii, la pogorârea Duhului Sfânt, vine Duhul Sfânt din cer. Acum ei se fac suflare nouă. Iisus suflă, la fel cum cuvântul a suflat, că toate s-au făcut prin el, cum spune Ioan. Ioan e foarte atent la problemele acestea detaliate. El leagă prologul, iată, de această suflare. Pentru el e foarte important și pentru noi trebuie să fie la fel de importantă. Această suflare a lui Iisus, luați Duh Sfânt. Această lucrare cu totul spirituală care le dă această identitate apostolilor, da? Și vine focul de la cinzecime și le arată lumina. Ei sunt lumină. Voi sunteți lumina lumii, voi sunteți țara pământului și mai departe. Deci iată că toate aceste 3 evenimente sunt legate. Sigur că noi acum spunem Duminica Mironosițelor, pentru că în prima zi femeile au fost martore, dar în aceea zi să nu uităm că Ioan și Petru aleargă la mormânt. Amândoi când au auzit mărturia femeilor că Iisus a înviat, că mormântul este gol, ei amândoi, cei care erau în curte, Petru era în curtea arhiereului, da? Și Ioan era la cruce. Ei amândoi, iată, Petru și Ioan au o lucrare specială și după învierea Mântuitorului Iisus Hristos, nu numai înainte. Mai mult, spuneați de martorii de la cruce, Iosif și Nicodim. Păi ei fac un efort excepțional și extraordinar. Unul se duce la Pilat și cere trupul. Era un mare risc, nu? Într-o frământare atât de mare, legată de evenimente, legate de tot felul de problematici care sunt la un asemenea eveniment oriunde în Orientul Antic. La fel și astăzi, dacă vine un demnitar în orașul nostru, iarăși forțele de ordine se grupează ca să pregătească. Ori ei se duc și cer trupul Mântuitorului Iisus Hristos și ei sunt martori.
Nu, mai mult decât atât. Vine Nicodim cu 100 de litre de mir, de nard, pentru ca să îmbălsămeze trupul Iisus. Deci iată că primii care au pregătit mirul și ăsta sunt Iosif și Nicodim, nu femeile. Noi spunem că femeile mironosițe, dar primii care au venit, știți ce înseamnă 100 de livre sau litre romane? Pentru o litră se cumpăra cu salariul unui muncitor care lucra un an de zile. O litră. 100 de litre numai la demnitari și la regi. Numai demnitarii și regii. Și există o mărturie pentru înmormântarea unui mare rabin din antichitate, Gamaliel, cel bătrân, unde el s-a folosit 10 de kilograme de tămâie. 100 de litre însemna înmormântarea unui rege. Ori Iosif și Nicodim vin să arate această demnitate împărătească a Mântuitorului Iisus Hristos, chiar și prin această cantitate de 100 de livre, care însemna undeva la 30 de kilograme de mir, 32-33 de kilograme. Mântuitorul este spălat de femeia păcătoasă, nu? Cu un vas de alabastru, care conținea de obicei undeva la 325-330 de grame de mir de nard. Ulei de măsline, amestecat cu smirnă, cu aloe și cu mirosuri. Ori femeia păcătoasă sparge asta de care Iuda zicea se putea vinde și da banii săracilor. Era o sumă extraordinară. Ori iată că acum Nicodim vine cu de 100 de ori mai mult decât a făcut femeia păcătoasă pentru ca să arate demnitatea. Întrebarea pe care aș pune eu, dacă aș sta pe scaunul acela, de ce mai era nevoie ca femeile mironosițe să vină și ele cu puținul lor? Pentru că ele nu puteau să aibă atât de mult mir de nard. Sau, care este semnificația acestui mir? De ce era nevoie, într-adevăr, să se meargă? E vorba de o tradiție antică, e vorba de o tradiție culturală, pe care și noi o moștenim într-un fel. Ele știau cu siguranță că s-a folosit cantitatea respectivă, dar pentru că s-au sărit peste anumite evenimente din cauza sabatului, iată că sabatul împarte aceste două evenimente în două zile distincte. Ce s-a făcut înainte de îngropare cu graba respectivă, era grabă să nu înceapă sabatul, și femeile vin să-și exprime credincioșia, evlavia față de Mântuitorul, față de trupul Mântuitorului Iisus Hristos. Ori, iată că trebuie să înțelegem aceste perspective pentru ca să înțelegem pe de-o parte și uimirea lor și ceea ce spune Marcu că s-au temut și n-au spus nimănui nimic și ceea ce spune Matei că au mers și au vestit apostolilor, da, merge și spuneți fraților mei că voi merge înaintea lor la Marea Tiberiade și mai departe. Și toate aceste evenimente trebuie într-un fel să le privim unitar pentru că ele au sens. Ele au o justificare culturală, teologică, pragmatică, dacă doriți, cu temeri până astăzi. Pentru că și astăzi există în tradiția iudaică rânduieli de cinstire a mortului. Gvot Hamet se numesc. Gvot Hamet sunt tradițiile acestea pe care, bine, astăzi sunt puțin împărțite. Adică bărbații sunt cei care sunt implicați pe partea bărbătească, la un mort de parte bărbătească, dar femeile au aproape același rol ca femeile mironosițe pentru partea femească, adică spălare, îmbălsămare, rugăciune, priveghere, da? Se face și astăzi priveghere pentru o perioadă foarte scurtă, că iarăși și astăzi se fac înmormântările în grabă, maxim 24 de ore. Dar există o anumită practică cu voluntari evlavioși, credincioși, care sunt implicați în ceremonia de înmormântare. La fel, potrivit tradiției culturale, și bărbații putem spune că au fost implicați în
îngroparea Mântuitorului în mărturia morții reale, dar și a învierii. Pentru că această moarte reală nu face altceva decât să ne pregătească pentru înviere. Vedeți, și în iudaism, dar mai cu seamă în creștinism, trupul face parte din chipul lui Dumnezeu. Și atunci el este penetrat, așa, în mod fortifiant de energiile Preasfintei Treimi, că ăsta este și temeiul pentru cinstirea Sfinților, a Sfintelor Moaște. Și în al doilea rând, părinte profesor, ați spus cumva o întrebare. Când am fost la reședința mitropolitană pentru Sfintele Paști să înregistrez cu înalt preasfințitul Părinte Mitropolit Ioan, emisiunea pe care credincioșii au văzut-o, am discutat cu înalt preasfinția sa o problemă foarte interesantă, și anume faptul că discuțiile le-am avut înainte de a filma. Cum se face că Mântuitorul, în repetate rânduri, unele evanghelii spun chiar de cele 3 vestiri ale pătimirilor sale, dar moment în care Domnul le vorbește și despre înviere, nu doar despre răstignire. Și totuși, apostolii, în final, în definitiv, la oaltă cu femeile mironosițe care îi însoțeau permanent și peste tot, să fie receptivi doar la prima parte a acestei informări, numai la pătimiri, la înviere nu. Deci ei credeau în moartea Mântuitorului, se așteptau până la urmă ca cele spuse de Domnul să se întâmple, dar mai puțin învierea. Și atunci am reafirmat ideea pe care Sfântul Apostol Pavel o primește în Areopagul Atenei, nu? În Fapte, în capitolul 17 este descris episodul, unde filozofii, epicurieni, stoici, platoniști și așa mai departe îi reproșează apostolului în momentul în care acesta le vorbește despre învierea lui Hristos, cumva așa înzeflemea, în derâdere, despre asta te vom asculta altă dată, va urma. Și au plecat. Deci totul până la înviere, părinte profesor, totul până la înviere. Aș introduce câteva nuanțe. Vă rog. În primul rând, apostolii credeau în înviere, dar nu credeau în învierea imediată. Amintiți-vă ce spun surorile lui Lazar. Da, Lazar va învia, dar știm că va învia la învierea cea de obște. La fel, în aceeași atmosferă erau inclusiv apostolii. Ei știau că Iisus va învia, dar va trece un timp până când va învia. Deci el a zis, după 3 zile mă voi scula, că spune Mântuitorul, după Fiul omului a 3-a zi. Sigur că sunt texte care au evoluat în timp, da. Au fost într-un fel nuanțate de unii dintre evangeliști, dar aceasta este credința apostolului. Ei cred că va veni, că Petru spune, Doamne, să nu ți se întâmple ție așa ceva. Deci ei credeau și în realitatea cuvintelor lui Iisus, nu? Și voiau să evite un asemenea desnodământ. Dar credeau și în înviere, numai că nu credeau că imediat va fi învierea după 3 zile. Este foarte important, spun eu, să cunoaștem puțin tradiția iudaică, culturală a vremii respective. Spre exemplu, în Mișna. Mișna este un fel de tradiție orală, de texte consacrate care au intrat în Talmud. Dar în Mișna, într-un capitol, Bershit Rabba, se spune că sufletul, nefesh, plutește pe deasupra trupului mortului timp de 3 zile. După ce vede că nefesh, sufletul, vede că chipul s-a schimbat, părăsește definitiv trupul respectiv. Și exista această conștiință care, iată, sigur, la câteva secole, un secol, 2 secole după evenimentele acestea, ele sunt consemnate în Mișna. Dar aceasta era atmosfera culturală. Aceasta era credința. Mai mult decât atât, în Talmud, într-unul din capitole, dacă nu mă înșel și mi-aduc bine aminte, se spunea că familia chiar are obligația să meargă 3 zile la mormânt, pentru ca, într-un fel, să certifice realitatea morții. Vedeți că Mântuitorul se duce să-l învieze pe Lazar și Marta îl întâmpină și spune, unde l-a spus?
Zice, Doamne, este acolo și miroase. Miroase și sunt 4 zile de când a murit. Deci ce mai putem face? Ori mirurile acestea, ele aveau o utilitate practică. Sigur că noi simbolic putem să le tratăm și metaforic și mai departe. Dar erau de utilitate practică. Ce rol aveau ele? Să poată permite prezența familiei la căpătâiul mortului. Mântuitorul este pus în mormânt și sunt 2 încăperi, da? Într-o încăpere, în încăperea din spate, era așezat de obicei în antichitate trupul celui adormit, iar în prima parte veneau femeile sau familia, în special familia, ca să stea alături de suflet, pentru că sufletul ei considerau că plutește deasupra trupului. Era o formă de dragoste, de afecțiune pentru cel decedat. Acesta era scopul. Sigur că femeile din Evanghelia de astăzi merg mai repede. Erau mai ușor să treacă pe lângă niște autorități care nu erau încă în desfășurare evenimentele legate de Pesac. Ori ele trec mai neobservate. Merg chiar și în grup de 3, 4, 5. Nu? Sigur că Domnul înviat, noi spunem Duminica Mironosiților, pentru că duminica era prima zi a creației, ziua 8-a, nu spunem noi, ziua învierii. Dar în aceea zi, Domnul Iisus Hristos se arată apostolilor. Se arată apostolilor. 10, că Toma, ne spune Sfântul Ioan Evanghelistul, mult mai târziu. Vedeți că primele evanghelii, noi știm că au fost toți acolo. Ioan vine și ne spune mai detaliat lucrurile. De ce? Pentru că el le putea scrie. Spre sfârșitul secolului I, el amintește și de învierea lui Lazar. Ceilalți, nu, este o înviere din morți. De ce nu au amintit de învierea lui Lazar? Tocmai din cauza ca să nu existe tensiuni între biserica creștină nou întemeiată, comunitățile acestea răspândite în diasporă, autoritatea religioasă din Țara Sfântă și mai departe. Ori evangheliștii omit treburile acestea, să spunem, sau nu le amintesc pe celelalte, nu amintesc fiica lui Iair, marele învățat rabin din sinagoga din Capernaum. Sinagoga din Capernaum era la fel de puternică, poate mai importantă în Galileea, poate cea mai importantă din Galileea și cunoscută dincolo de Ierusalim, până la Cairo, până în Egipt. Ori iată, trebuie să înțelegem evenimentele acestea în dinamica lor culturală pe de-o parte, nu? Dar și în felul în care evangheliștii se completează. Exact acesta e cuvântul potrivit. Se completează, își completează mărturiile pentru ca să ne prezinte un tablou, dacă doriți, excelent și credibil, nu? Al învierii Mântuitorului Iisus Hristos. Îmi place că Sfinția voastră aduceți așa un probatoriu bogat pentru a da credit, să spunem așa, episodului petrecut în grădina mormântului. Să știți că eu rămân totuși cu mintea acolo la discuția pe care am avut-o cu părintele nostru mitropolit. De ce credem totuși în fenomenul morții și nu credem în înviere? Vă rog să mă... Da, și Sfinția voastră știți că sunteți preot de 30 de ani, dacă nu mai bine. Cred că ați cunoscut contestatarii ai învierii sau ai învierii personale. Nu cred oamenii în învierea lor, adică da. Cred că odată cu moartea... Contestatarii, cei mai mulți contestatari ai învierii sunt în primul rând contestatari ai morții. Și asta spunem, n-a murit. Salvați de clopoțel. Cunoașteți tradiția cu salvat de clopoțel. La fiecare decedat era pus un clopoțel. Dacă cumva învia, pentru că se întâmplau să fie chiar morți clinice, da. Trăgea de clopoțel și cineva care păzea cimitirul venea și erau dezgropați. Sunt situații de oameni care suferă de morți clinice și învie. Ori evangheliștii tocmai asta vor să demonstreze. Că moartea a fost reală. Că moartea că nu poate să fie o moarte
aparentă. De la o moarte aparentă este o înviere aparentă. Ori pentru ei e foarte important ca să demonstreze realitatea morții Mântuitorului Iisus Hristos. Și de aici, după 3 zile, deci iată că în Efes sufletul, dacă înțelegem din perspectiva Bereshit Rabbah, a tradiției iudaice, deja sufletul s-ar fi îndepărtat. Deci Marta spune, sunt 4 zile de când a murit Lazar. Ce să mai vedem? Ce să mai învie? Știu sigur că va învia fratele meu când vor învia toți morții. Și apropo de moarte, e foarte important ce face Ioan Evanghelistul în descrierea lui. Iată ce detalii ne aduce teologice. Dar veni la Iisus, dacă au văzut că deja murise, nu i-au zdrobit fluierele, ci unul din ostași, în fine. Mai departe, acestea s-au împlinit ca să se împlinească Scriptura. Nu îi se va zdrobi niciun os. În concepția iudaică, îmbălsămarea nu era pentru neputrezirea trupului. Iudei în tradiția lor culturală și iudaică, și nu numai iudei, în antichitate, nu? Iosif vine din Egipt, nu? Priviți acolo la Cartea Afacerii, capitolul 50. E excepțional, cel mai frumos capitol. Iosif, atunci, în versetul 1, căzând pe fața tatălui său, l-a plâns și l-a sărutat. Apoi a poruncit Iosif doctorilor, slujitorilor ai săi, să îmbălsămeze pe tatăl lău, și doctorii au îmbălsămat pe Israel. În iudaismul antic nu se punea problema păstrării trupului. Noi spunem acum a prezenței moaște, ci a oaselor. Priviți la Ezechiel, capitolul 37, oasele. Da. Ori, iată că Ioan vine și ne spune, potrivit prin lentila lui Ezechiel 37, că nu i s-a zdrobit niciun os. Adică el e pregătit de înviere. Deci trupul lui Iisus, în relatarea morții reale al Mântuitorului, e deja pregătit de înviere. Nu i s-a zdrobit niciun os. Oasele acelea vor învia. Oasele erau foarte importante. Și acum există osuare. Da. Peste tot, în toată cultura religioasă a lumii. Și în timp. Da, există acele osuare în care familia, în general în familiile regale și așa mai departe, peste tot erau păstrate oase. De ce? Pentru că ele preced învierea. Ele ne pregătesc de înviere. Trebuie să trecem la partea a doua a emisiunii, pentru că timpul ne presează. Înainte de a discuta un pic despre portofoliul academic universitar pe care Sfinția voastră îl desfășurați la facultatea noastră, am să vă spun așa concluzia la care am ajuns eu, știu eu, din această vis-a-vis de mine? Nu, vis-a-vis de moartea și învierea Mântuitorului. De ce totuși suntem mai tentați să credem că Mântuitorul a murit decât că a înviat? Nu neapărat noi, cei din vremea lui, că acum să știți că lumea, socotesc eu, că crede. Mântuitorul spune la un moment dat, dacă nu mă credeți atunci când vă vorbesc cele pământești, cum mă veți crede dacă vă vorbi despre cele cerești? Exact. Tocmai la aceasta face referire Mântuitorul, pentru că moartea este totuși o experiență palpabilă pământească, o vedem, asistăm. Cimitirul este cel mai bun laborator, practic, al faptului că oamenii mor, adică părăsesc viața aceasta și intră în dimensiunea eternității. Însă învierea este de natură dumnezeiască. Acolo deja Dumnezeu este la cârma noii făpturi și, într-adevăr, așa cum a spus și Sfinția voastră, nu i s-a zdrobit niciun os, trupul era pregătit pentru înviere, ceea ce și spune Mântuitorul, că Duhul nu are carne și oase, cum mă vedeți pe mine că am. Deci el avea și carnele și oasele pe care le-a avut înainte, evident, dar având o nouă structură, în sensul că nu mai puteau fi deteriorate și trupul nu mai putea să se dezagregeze, să moară, să se distrugă, să se nimicească, să se dea pământului din care este zidit. Părinte profesor, să știți că cunoscându-vă de mult timp și trecând și prin mâna Sfinției voastre sute și sute de studenți,
Eu unul, dar și colegii mei, am constatat cu mare bucurie de faptul că sunteți un foarte bine pregătit profesor de predică, pentru că având la bază un doctorat solid, temeinic în studiul Vechiului Testament, Sfânta Scriptură rămâne până la urmă fundația, temelia teologiei, indiferent ce s-ar spune, pentru toate domeniile conexe, și dogmatica și patristica. Sfinții părinți despre Scripturi au vorbit, sau dogmele bisericii se sprijină pe textele Sfintei Scripturi. Textele liturgice pe care le auzim la strană sau în interpretarea corurilor în biserică se sprijină pe adevărul revelat în Sfânta Scriptură. Să ne povestiți un pic despre relația cu studenții, despre, eu știu, felul în care îi pregătiți pe oamenii aceștia să ducă mesajul învierii la societatea de astăzi, care e destul de fragilă, să știți. Acum, continuând ideea pe care ați prezentat-o legat de moarte, înviere, realitate, credință, dacă mă cunoașteți, știți că sunt puțin încăpățânat și revin asupra problemei. Ca să continui ideea Sfinției voastre și să nu pară că vă contrazic, cu toată încăpățânarea mea, revin și spun, tocmai de aceea Mântuitorul Iisus Hristos nu s-a arătat tuturor oamenilor. Evanghelistul Matei spune că a intrat în cetate, s-au arătat trupurile, așa mai departe. Da. Dar Domnul Iisus Hristos, putem spune că se arată înviat bisericii sau viitoarei biserici. El nu s-a dus să facă o reclamă a învierii tuturor oamenilor să intre în cetate, la fel cum a intrat la intrarea triumfală de la Floricum, avem noi sărbătoare. Și el deja are o altă misiune. Mi s-a dat toată puterea în cer și pe pământ, Vasul Sfânt pregătește biserica. Deci din această perspectivă, el nu vine cu un calup de dovezi, ci chiar propune apostolul, cel ce va crede se va mântui. Deci aici rămâne la îndemâna noastră credința. Noi nu putem înțelege învierea Mântuitorului, dar din perspectiva mărturiei istorice, ca și eveniment istoric. Dar din punct de vedere psihologic și duhovnicesc, ne observăm că niște oameni care nu puteau fi martori, n-aveau de ce, n-aveau cum, din punct de vedere juridic, niște persoane care, iată, plângeau, stânguiau, n-aveau cum să treacă dintr-o stare în alta. Ori, studiind acest tablou, dacă doriți, sinoptic, ne dăm seama și credem că avem atâta putere să înțelegem că lucrurile acestea nu se puteau întâmpla oricum. Și dacă acești martori au spus treburile acestea, din perspectiva lor, este o perspectivă a comunității, a bisericii. Poate să nu creadă toată lumea. Adică, până la sfârșitul veacului, este timp să dovedim noi creștinii de astăzi că trăim ca niște oameni care credem în învierea Mântuitorului Iisus Hristos. Credem în cinstea pe care o arătăm în morții, a timpului, care are o altă dimensiune, are o dimensiune sacră, dar învierea cei de astăzi nu o văd doar prin lectura Sfintei Scripturi sau a mărturilor a celor din vremea respectivă. Că Domnul Iisus Hristos în viață s-a arătat și după înălțarea la cer. S-a arătat? Cui s-a arătat? Sfântului Pavel. Nu s-a arătat Mântuitorul? N-a fost reală. Deci Iisus Hristos se arată pe pământ, da? Dar se arată și după înălțare. Da? Iisus Hristos suflă asupra apostolilor, dar trimite pe Duhul Sfânt din cer. Se arată Sfântului Pavel. Apoi se arată Sfântului Ștefan. Ștefan nu zice, văd cerurile deschise. Sigur. Și cui se mai arată? Sfântul Ioan Evanghelistul. În cartea Apocalipsei. Deci iată că Iisus Hristos se arată înviat. Sigur că contează foarte mult perspectiva noastră și nu putem obliga lumea să creadă. Nu putem obliga lumea să creadă în treburile acestea, dar ei pot să creadă văzând credința noastră. Așa cum spun părinții, văzând cât de mult se apreciază creștinii, cred în această învățătură. Revenind la ceea ce facem cu studenții, încercăm să facem calea inversă de la Babilon. Adică atunci când vorbim, atunci când comunicăm, adevărul revelat în primul rând, predica nu este un dialog obișnuit, ci este un dialog
în care se prezintă un dialog tainic, în primul rând. Este un dialog tainic, dar în care sursa noastră și mesajul nostru îl reprezintă revelația. Omul nu are nevoie de experiența mea personală, mariusioana, indiferent cât de mare este experiența aceasta. Și el are nevoie de Dumnezeu. Și atunci noi la predică învățăm cum să facem înțeleasă revelația, cuvântul lui Dumnezeu. Astăzi am vorbit despre înviere. Cum putem să facem plăcut acest gust al Evangheliei, acest gust al Sfintei Scripturi, a Vechiului Testament. Spuneați de liturgică. Păi liturgica nu se poate fără Cartea Psalmilor. Tot cultul nostru este bazat pe psalmi, cărțile didactico-poetice. Nu putem fără Sfânta Scriptură întreagă, fără Vechiul Testament, fără Noul Testament. Ori noi asta învățăm, să comunicăm eficient, să nu vorbim unor oameni plictisiți, unor oameni sătui, unor oameni chiar osteniți. Trebuie, cum învăț pe studenții de anul 3 și de anul 4, să alcătuim niște mesaje. Alcătuirea mesajului este foarte importantă. Sunt câțiva parametri, adică nu câțiva, foarte mulți parametri de care trebuie să ținem seama atunci când alcătuim mesajul. Mesajul adresat credincioșilor de la Biserica Studenților nu e același cu și nu poate fi alcătuit ca o prescură cu ce prezentăm la Giroc. Dacă vin la Giroc, o să vedeți cum frământ prescura. Pregătirea mesajului eu am numit-o proscomidie. Proscomidia cuvântului. Ori este foarte importantă să ținem seama nu numai de liturghia cuvântului, nu numai despre slujire, de a vorbi oamenilor, fără rost, fără anumiți parametri, ci trebuie să alcătuim, să învățăm să facem proscomidie, să învățăm să proscomidiem cuvântul lui Dumnezeu și astfel prescura cuvântului, la fel cum îi împărtășim euharistic, atunci când ei nu pot să se împărtășească euharistic, să împărtășim prin cuvânt. Da. Asta învățăm la școală. Părinte profesor, prin Hristos, în Hristos și cu Hristos și noi putem să biruim moartea, să biruim uneori și boala, dar nu putem birui timpul. Fugit irreparabile tempus, nu? Este un dicton latinesc, adică trecerea aceasta irreversibilă a timpului. Îl putem birui, să știți. La eschaton, la parusie. Dacă lăsăm lucruri veridice aici, în istorie, ele capătă valoare. Așa și așa l-am înfrânt. Așa este. Așa putem înfrânge timpul. Așa este. Și îl putem depăși. Dar timpul emisiunii, să știți că nu. Și atunci trebuie să ne luăm rămas bun. Vă mulțumesc încă o dată tare, tare mult pentru... nici nu știu, sunt multe. Pentru prezență, în primul rând. Eu vă mulțumesc pentru mesaj, pentru că tot ați vorbit despre construcția unor mesaje foarte pretențioase, de altfel, această construcție, pentru mesajul pe care ați reușit, cred eu, să-l transmiteți telespectatorilor care ne urmăresc și vă făgăduiesc că sunteți nu prietenul, ci fratele emisiunii și sunteți așteptat ori de câte ori aveți plăcerea să fiți alături de noi și de a zidi duhovnicește pe alții. Dragostea Sfinției voastre și a celor care realizează emisiunea pentru mine este mai importantă decât orice. Să rămână. Mulțumesc din inimă pentru și eu vă mulțumesc pentru invitație. Cu mare bucurie. Iubiți telespectatori, până la o nouă revedere, îl rog pe Hristos cel înviat să vă poarte în continuare pe calea care duce la lumina cea veșnică, împărăția cea necreată sau nezidită a Preasfintei Treimi. Hristos a înviat și o duminică binecuvântată.